Asta facem un nou opening. Pentru că avem pe shop asta. Megabox la 6, 49 și avem 47. Poate nu pe diamant. Cel mai mare opening din România pe canalul meu. Bun, Megabox. Am pică vreo carte nouă, îmi pare că nu. Băga mea și pula. Toți morții candele mătii. Da. Măcar dacă am picat Nita. Serios. Măcar Nita. Adică serios. Bă. Așa de puțin. Toți Dumnezeii mătii. Bă, ai vrea să am Nita cu shop, dar n-am nimic pentru atât, pentru Nita, și nu corect. General, mai degrabă, făceam altceva. Bă, totuși, va fi un episod foarte scurt. Și Power 8 pe Nita. Asta cu Nita. Bun. După aia încheia episodul. Am să fac un opening, dar nu e timp. Bă, ia-l dracu pe ăla. Bun. Și trebuie să dăm handshot. Bă. Ursule, băgă-i așa. Continue. Bun. Acum o să fac o trafă. Va fi și la damage. Hai vreau să ne batem, deci nu am. Bun. Mai avem puțin și câștigăm. Rosa se moare imediat. Rosa, Jonathan. Vreau să ne batem. Bă, Tara, Delu Rosa se moare. Bun. Hai în meta. Uite, că nu puteți să voi. Nu știu de mult asta pe bază, Tara. Facem un pian. Păcate. Bun, păcate. Bun. Îți două Niti. Am auzit doar de 2 ori. Și înfungem la el. Bă, Tara, băgămaș. La meta. Ia, merge. Băgămaș pe la meta. Nu știu nimic să faci. Bă. Nu, dă-mi mie. Șabă. Am să mai multe gele, că să mă răsămă. Și mai iau un gel. Bun. Eu star player. Cred că eu sunt star player. Adevărat. Rop. Spormi ca ăștia din echipa mea de naibii. Ia înge, hai că nu că amândouă. E destul de bun până la urmă. Bun. Bun, hai să ne jucăm. Bă, gemul ăla va fi al nostru, să moară măcar. Bă, măcar pe mine nu dă pistonul damage. Am de pistonul pe mine.
aici și gata. Bun. Asta e ultima tabulangii. Popo, băgăm piciorul într-un marș. Bine, ursulache. Te dracu. Ursulache ăla mai rezistă voia, oare? Încă-i? Nu, a murit. Hai mă, mori. Băi, apariți în episodul meu, deci știu nume că vă jucați. Cu Poco, cu mine cu Poco. Ce puțin. Ultimul cu Poco putem câștiga meciul ăsta. Bun. Încă un gem, încă un gem. Poco, mor, ați mort. Cred, sper că n-ați mort. Poco, mersi că n-ai murit. Dar în bază că n-ai murit de fraieri. Și am câștigat. Bun. Tot eu star player. Bă, ține 6. Deși vecine dă. De nimic, bă, băiatule, mă. Bă, nu știu când dă gemuri, dar... Na. Și cam atât cu acest episod. Papa, cred. A, da, dar întâi vreau să vă recomand să-mi dați follow pe TikTok dacă aveți.